Bună ziua! Astăzi mă aflu la Rom Caravan în Otopeni și am venit să vă prezint, să ne uităm la o autorlotă Rimor Killing 669. Este o autorlotă model 2025. Acest model de autorlotă poate fi văzut atât aici în Otopeni cât și la Sibiu. Acest model de autorlotă este pe motorizare de Ford, are o putere de 130 cai putere și o capacitate cilindrică de 2000 de centimetri cubi. Este cutie manuală. Acest camper are o lungime exterioară de 7,30 m, o lățime exterioară de 2,30 m și o înălțime de 3,40 m. Ce este foarte important că are 3 tone jumătate, deci se poate conduce cu categoria B. Această autorlotă este model 2025, modelul nou. Are 5 locuri în centură și 5 locuri de dormit. Autorlota este dotată cu pachetul Premium Camper, care include jante de 16 pe aliaj, ușor negre, are faruri high series, adică cu acele LED-uri, proiectoare de ceață, bara și bandourile laterale în culoare albă, climă automată, are senzor de parcare. Acesta este prețul afișat de către dealer, preț oferit în showroom-ul din Otopeni și din Sibiu, iar în acest preț este inclus transportul și omologarea în România. Mergem așa pe partea șoferului să vedem ce avem pe aici. Și în spațiul acesta, în compartimentul acesta, se poate pune o baterie suplimentară. Aici avem bușonul pentru alimentare cu apă. În continuare este spațiu pentru 2 butelii mari. Coșul de la Truma Boiler. Sistemul de încălzire la această autorlotă este Truma Combi 4 pe gaz, adică se încălzește pe gaz. Aici este cala, dar o să vă arăt pe partea cealaltă. Este dotată cu cameră de mers înapoi. Aici avem cala, o cală destul de încăpătoare. Lumina, care iarăși e foarte interesantă, se poate scoate din suportul acesta și se poate umbla în diferite zone când avem garajul mai plin, cala mai plină. Mai departe avem caseta de toaletă și aici priza de 2,30. După ce am făcut un tur exterior al acestui camper, haideți să ne uităm un pic la interior, la layout, dar nu înainte de a vă spune că această autorlotă are dotări suplimentare montate din fabrică, pachetul Gold 2025. Asta înseamnă că are un frigider de 141 de litri slim versus acel frigider clasic de 100 de litri. Are ușă duș policarbonat în loc de perdea PVC. Are acest geam la ușa de la intrare, după cum se vede. Aici avem ruloul de intimitate. Tot în acest pachet este inclus și plasa anti-insecte de la intrare. Repet, astea sunt dotări de fabrică. Haideți să intrăm. Și mergem în față să vedem despre ce este vorba aici. Scaunele au huse în același pachet. Motorizarea de Ford cu comenzi pe volan, cutie manuală. Aici este display-ul, tableta pentru toate comenzile, un display foarte mare, după cum se vede. Deasupra postului de conducere avem câteva spații de depozitare mici pentru acte în general, sau pe timpul transportului putem să punem buletinele și așa mai departe. Patul de deasupra din alcov este pe piston, se ridică de acolo, stânga-dreapta. Avem pistoane stânga-dreapta. Un pat foarte mare, după cum vedem, un pat dublu. Acolo avem niște lumini de seară, de citit.
iar deasupra e un suport unde punem telefonul de obicei seara. Alcovul este prevăzut cu un geam pentru aerisire. Avem și plasă de protecție anticădere care se prinde acolo cu chingile alea. Se deschide de aici și practic se trage perdeaua asta de intimitate. Asta și mai este una și în partea opusă și creăm o zonă de intimitate în camper. Pe mâna dreaptă, cum urcăm, avem această banchetă în centură, deci sunt 5 locuri, cum am spus, de dormit și 5 locuri în centură. Aici este centura pentru această banchetă. În momentul în care autorlota este în mers, persoana respectivă va sta practic cu spatele către direcția de mers. Sub banchetă este un spațiu destul de mare de depozitare. Pe aici trec și conductele de căldură care au acolo gura de evacuare. Living-ul este destul de mare. Avem o banchetă aici în formă de L. Masa are 2 secțiuni, poate culisa stânga-dreapta. Se deschide acest blat și astfel se face o masă destul de mare în living. Se poate mișca stânga-dreapta, cum v-am arătat, dar aici, cu acei fluturași, masa se poate muta puțin față sau în spate. Bancheta asta L este interesant pentru că dacă avem nevoie, putem să lăsăm. Dacă nu, putem scoate această banchetă și această placă și astfel putem avea persoanele care stau aici în spate, au mai mult loc la picioare în zona aia. Aici, în zona asta, este pus acest material textil. Sub banchetă, hai să ne uităm un pic, să vedem ce avem aici sub banchetă. Este pompa de apă și rezervorul de apă care are 85 de litri, apă curată mă refer. Iar aici mai este o chestie interesantă, dacă vedem, se scoate acest sertar și aici se poate face un alt pat de dormit, deci al 5-lea loc de dormit. O să vedeți, cum am spus, sunt 2 paturi acolo sus în alcov. O să vedeți în dormitor încă 2 paturi și al 5-lea loc de dormit este aici. Se poate face aici. Ăsta intră foarte ușor sub banchetă. Cum am spus, aici avem zona de pompă de apă și rezervorul de apă curată. Asta este zona living-ului cu patul din alcov foarte, foarte mare. Aici, în zona living-ului, există un geam prevăzut cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte, perdeluță. Deasupra sunt 2 dulapuri de depozitare foarte mari, adică inclusiv aici e foarte adânc. Baza este undeva aici, deci ăsta este spațiu folosibil. Mai sunt la unele campere unele balamale care în momentul în care ai scăpat, de exemplu, din mână un pic ăsta, pleznește. Aici, după cum vedeți, se închide foarte ușor. E prevăzut cu bandă LED peste tot, inclusiv aici în zona living-ului avem o lumină mică. Un alt dulap la fel de mare de depozitare a hainelor. La intrare sunt și 2 cuiere pentru a-ți agăța hainele. Deasupra ușii aici, iarăși avem un spațiu foarte mare. Dacă băgăm mâna acolo, e până aici, e foarte adânc. Pe mâna stângă, cum urcăm, este frigiderul mare de care v-am spus că există în pachetul Gold.
congelator. Jos, separat, avem lada frigorifică, unde putem pune, de exemplu, apa care să stea la o temperatură mai rece, dar nu chiar ca la congelator. Aici, panoul de control. Avem luminile, zona de lumini. Această autolotă, de exemplu, nu are montată din fabrică lumină exterioară la ușă și dacă se dorește, puteți comanda și atunci se montează acea lumină exterioară, iar acesta este butonul de acționare a luminii de afară. Pompa de apă. Aici la info, primul rând este nivelul apei. Rândul 2 este bateria, cât de încărcată este. Bateria de la celulă, iar cum nu avem aici montată baterie, fiind o autolotă nouă, nu arată nimic. Iar rândul 3 este despre bateria, informații despre bateria de la motor. Panoul Truma. Deasupra aici se poate monta probabil inclusiv un cuptor cu microunde sau se poate face un spațiu în care depozităm diferite lucruri. Acolo este precablarea pentru televizor și prize de 12 volți. Vis-a-vis de frigider, în spatele banchetei din living există zona de bucătărie și avem aici două uși cu, în zona asta, două spații de depozitare destul de adânci. În partea asta coșul de gunoi aici și sertarul pentru veselă, tacâmuri este situat aici. Blatul de bucătărie e destul de mare. Avem zonă de lucru aici, zonă de lucru acolo, o chiuvetă de la Can, de la firma Can, cu pipa foarte interesantă de la Argo, un aragaz cu 3 ochiuri. Avem aici o protecție în cazul în care, în momentul în care gătim, să nu sară grăsimile pe perete. Geam de aerisire, putem deschide, putem admira peisajul, priveliștea. Este dotat cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte. După cum vedem, aici avem o formă foarte interesantă. Așa s-a gândit producătorul să facă. Este dintr-o tablă subțire și aici se pot agăța prosoapele la bucătărie. Arată foarte interesant. Mergând spre zona de spate a camperului, aici avem iarăși o bandă LED de sus până jos, care seara creează o atmosferă plăcută și avem zona de dormitor. Zona de dormitor este cu pat matrimonial, pat dublu, foarte mare în spate, foarte aerisit, mi se pare foarte aerisit aici și văd că este un pic, dacă vedeți, practic partea asta de la cap e un pic ridicată. Asta se poate trage în momentul în care vrem să dormim, tragem un pic de suport și se întinde, se face plan. Dar dacă vrem să stăm la televizor, se împinge suportul ăla și se face acolo un pic de suport pentru cap, să putem să privim la televizor. Deasupra sunt două dulapuri de depozitare. Stânga-dreapta patului există câte un dulap pentru fiecare persoană cu bară pentru umerașe. Se pot depozita haine, cămăși, rochii, fuste și așa mai departe. Aici este un suport unde putem pune diferite obiecte. Încă o zonă mică aici pentru depozitarea diferitelor lucruri. Asta este treapta de acces. Sub pat, aici avem două zone. Zona în care este centrala și aici alte zone de depozitare. Asta este perna care se pune la patul din living. Se mai poate accesa și pe partea de jos. Adică putem să avem acces pe aici pe sus
sau pe ușile astea de aici. Avem o trapă de aerisire și două geamuri stânga-dreapta pentru a admira peisajul. Zona de duș și de toaletă. Aici avem zona de toaletă, o toaletă foarte generoasă, foarte mare. Am uitat să vă spun, camperul ăsta este destul de înalt la interior, în sensul că și o persoană mai înaltă are suficient loc să stea în acest camper. Aici este un dulap pentru obiectele sanitare, un alt dulap mai micuț, geam de aerisire, chiuveta. Aici tot așa niște spații de depozitare, suportul pentru hârtie, un alt suport pentru prosop. Vis-a-vis de zona de toaletă este zona de duș. După cum vedem, e ca un fel de cabină. Aici mai sunt două cuiere. Deschidem ușa de la duș și dacă am închis, acolo separăm practic zona de față a autorlotei, living-ul, față de zona de toaletă și de dormitor. Cabina de duș, după cum vedeți, este mare, adică inclusiv persoanele care au aproape 2 metri în cap aici, pentru că este un duș foarte mare. Eu mai am deasupra capului în jur de 30-40 de centimetri, deci foarte mare. Cu aceste două uși din policarbonat, în momentul în care l-am închis, se face cabina de duș, nu stropește, nu se udă restul camperului. Aceasta a fost prezentarea autorlotei Rimor Killig 669, model care îl puteți găsi la sediile Rom Caravan din Otopeni și din Sibiu.